Și azi vorbim de topoare. Așa au căzut sorții. De nou, sunt 25 de grade. Eu umblu cu calpac de blană în cap, cu încălțări cu talpă de piele. Drumul e forestier. Altul n-avem. Toporul e atât de vechi și sunt atât de multe despre el încât nu știu ce să... Nu știi de unde sunt și... Da, nu știu ce să spun despre el. E... Topor! Topor! E cea mai ieftină armă. Cea mai ieftină armă, o armă destul de simplistă. Da, simplă rău, în afară de... Deci nu știu care e mai ieftină, vârful de suliță sau toporul. La suliță ai o grămadă de spus, la topor... Și tehnic vorbind, e adică... de Neandertal, da, ok, e de Neandertal. Există tot felul de topoare celebre. Știi că cuvântul topor e din turcă. Din teper. Teper, da. Cred că l-au preluat și polonezii pentru că au și ei topur. Sunt mai multe feluri de topoare, topor de despicat, Topor de tăiat, topor de tăiat lemne, topor de carne, ăsta de folosesc măcelarii, căruia noi îi spunem satâr. Da. Satâr e un cuvânt turcesc, știi că erau satârgii. Apropo de satâr, bătălia de la Călugăreni. Știi că toată lumea îl arată pe miai, toate statuile e cu o secure și el nu se bătea cu secure. Nu, cu paluș. Numai că fiind foarte mare, avea... Te uiți la căpățână și îți dai seama. Fiind foarte mare și destul de puternic, avea obiceiul să-și cam rupă săbile, dădea ca nemâncatul. Și de fapt asta s-a întâmplat în bătălia de la Călugăreni. Și-a crăpat sabia, și-a rupt sabia în căpățâna unui satârgiu. Și după aia probabil i-a luat satârul și și-a făcut treaba cu el. Și de acolo toată lumea, Mihai folosea mai ales o bardă. Nu e bardă, este secure. Dacă are lama curbată, este secure. Barda are lama dreaptă, precum toporul, numai că are o coadă lungă, așa, spre mâner. Și are mânerul scurt. Deci cam asta e diferența între topor, bardă și secure. Ce se folosea în luptă sunt în general securi. Evident că s-au folosit topoare ca la Balamuc. Vikingii foloseau, evident, securi. Securi, cel mai des cu scuturile lor. E complicat cu toporul pentru că este foarte vechi, este o unealtă de fapt, Da. pe care ăștia au folosit-o în luptă. Lupta în sine cu toporul e dubioasă rău de tot. Pentru că Cam greu să parezi. Greu, da. Cu ce parezi? Cu mânerul. Mânerul în general mânerul e de lemn. Noi am luat și două scuturi, un calcan și e ceva între buckler și sipar. Ok. E cam greu să te bați fără scut. Cred că mai mult te ferești decât te bați, efectiv, decât parezi. Dar nici istoric vorbind, nu știu dacă se... Nu știu, iar chestia cu aruncatul cu toporul... Nu am neapărat o sursă aici, dar presupun că în mare parte chestia cu aruncatul cu toporul era mai mult ceva de show decât ceva ce vrea să faci. Da, cred că e... Adică erau ăștia... Știm că și vikingii, de exemplu, și kazacii făceau treaba asta de distracție. Da, dar nu cred că în timpul unei lupte arunci cu toporul. Păi rămân, dacă ăla se ferește, rămân descoperit. Da. Rămân fără armă. Poate, nu știu, dacă ai mai multe topoare la e tine, altceva. Acolo da. Da, atunci trebuie să ai o grămadă. Dar în același timp, 2-3. Trebuie să ai 2-3 și oricum ai vrea să ai două topoare la tine în cazul în care unul i-ai să rupe mânerul. Da, puțin probabil că de obicei foloseau lemn foarte tare. Ăștia din mai spre nordul Europei foloseau în general de la spin negru, Blathorn-ul, ăla de care se făceau și irlandezii bâtele și șelei. Nu știu, o să vedem și cum taie. N-am încercat niciodată să tai cu securea, sticle. O să vedem ce se întâmplă. O boțeală mare. Drum lung, 7 km. Să bem ceva. Bota de vino, da? Eu am ceai. Spaniolii nu beau direct nu puneau gura pe aia, își turnau direct în gât, de-aia are două tuțurai. Unul pe unde o încarci sau torni ceva într-un pahar și ăsta mai mic îți torni direct în gât. Și avem două modele de securi. Secure ciocan și secure cârlig.
În general, securea de luptă are mai puțină carne aici. Securea de despicat și de lemne e un pic mai încărcat aici. Modelul ăsta e mult de vorbit despre el. Lumea îl știe de Tomahawk. Dar Tomahawk-urile indiene inițial erau din piatră, din silex. Modelul ăsta este un model est-nordic european. Apare foarte mult la polonezi. Polonezii foloseau genul ăsta de securi, ori cu cârlig, ori cu ciocan. De-aia probabil că ăștia care au început să facă tomahawk-urile în forma asta pentru pieile roșii le-au preluat de undeva din estul Europei, le-au văzut pe undeva în vreo colecție, cine știe cum au ajuns. Dar în general astea erau folosite de polonezi, există o grămadă de exemplare în muzee, avem și noi câteva poze. Astea o să le folosim să tăiem, după părerea mea e destul de greu să tai, cu toate că e destul de ascuțită, destul de greu să tretezi o sticlă cu securea, dar o să vedem, iar pentru un pic de sparring tehnic o să folosim unele din plastic, seamănă cu asta, seamănă un pic. Modelul ăsta, curbura asta în jos, așa, și mai joasă, se numeau secure barbă, beard axe, și le foloseau vikingii. Ele s-au scurtat un pic, nu știm de ce. Oricum asta e făcută să găurească o cască, să te năucească, să-ți rupă oasele, nu știu, o să vedem cum taie. Lemne am mai tăiat cu ea, sticle n-am tăiat niciodată, o să vedem cum se descurcă. Hai mă că tai! Mulțumesc! Da. E bine. Tai! Bravo! Bine, mă. Hai, că aici n-ai vârf.
Am avantajul că am asta. O transform în laso. Nebunii să-mi dau cu securea în cap. Cu sabia mai e cum mai e, că așa, dar securea este o dubioșenie. Da. E, na! E nasol pentru că neavând o lamă cu care să controlezi exact ce îți face oponentul, e foarte greu. Ok, poți să parezi. Da, da. Poți să parezi cu el. Ideea e că ai parat și se întâmplă chestia asta. Da. Au ce faci? Trag una, puf! Exact. Pe de altă parte, ia ține. Aș putea să-l agăț. Să-i fac o chestie, zbang. Da? Sau invers. Zbang. No, merge mai bine cu aia. Îți dai seama că merge mai bine așa și puf. Dar în momentul în care fac asta, uite. Uite unde e mâna mea. Da? Da. Adică să mă acopăr cu... E greu. Ok, unde? Așa că ce vedeți în Vikings e vrăjeală. N-am mai luat mănușile de zale, că au 2 kg, frățioare. Da. Ca de mână. Deci sunt pulpe de pui dezosate, perpelite un pic pe grill, după aia băgate la cuptor, într-o oală de pământ, cu ciuperci și și-au lăsat singură zama acolo, cu niște mirodenii care se găseau pe aici. Am pus un pic de oregano. Oregano s-a folosit în antichitate aici, se numea șovârv, Da. în românește. Piper, piperul că pe aici trecea unul dintre ramificațiile drumului mătăsii, da, arabii spuneau al-ful-ful. Așa se numește în arabă, al-ful-ful.